You smoke? E bine, dependențele pot să fie rezolvate prin două perspective, prin două direcții care eu o să le fac în acest masterclass, care îl găsești în linkul de mai jos, în această ordine. Prima ordine sau primul punct este partea reparației biologice, adică refacerea structurilor fizice din corp, și doi este reparația spirituală, adică refacerea drumului spre virtute, adică spre limbajul care Dumnezeu îl înțelege prin virtute. Prea înțelepții mei prieteni, dopamina ne fură momentul și uneori ne intensifică mai mult decât este necesar. Fiind hormonul plăcerii, este tot timpul secretat ca neurotransmițător care leagă, lipește și zidește legăturile sau cărările dintre neuroni, și această dopamină devine periculoasă când pune stăpânire pe comportamentul nostru, pentru că nu mai acționăm, nu mai gândim logic, coerent. Astfel, un om în trecut care avea vicii, avea și leacul care era aici în catedrală, pentru că aceste catedrale erau de fapt școli de învățătură accelerată și spirituală, prin evlavie, știința spirituală religioasă, dar și științe cum era matematica, chimia, aritmetica și altele, pentru că prin poarta din stânga fiecare catedrale intrau cei care aveau vicii și prin poarta din dreapta ieșeau afară din biserică cei care obțineau virtuțile. Iar o să întreb oare ce se întâmpla în poarta din mijloc, pentru că e cea mai mare și cea mai fastoasă și gigantică. Ei bine, în cea din mijloc intrau și ieșeau doar aceia care erau mai înalți în gradele lor și în ierarhiile lor spirituale și sociale, care au ajuns deja la un nivel de permanență, de constanță în virtuțile lor interioare. Ce sunt viciile? Viciile sunt de fapt pierderi de conștiință sufletească, cât și pierderi în funcțiile biologice, fizice din corp, care cumva s-au stabilizat eronat, s-au stricat, atât în sistemul nervos, cât și în partea creierului nostru, unde nu mai avem coerență logică și bunul simț să mai știm ce este viciu și ce este virtutea. Fie că vorbim despre dependența de social media, de țigări, de obsesiv-compulsiv, de a ne hrăni tot timpul cu dulciuri, este o altă dependență foarte gravă, cât și de a avea plăcerea de a consuma substanțe psihedelice sau halucinogene, fie că vorbim de jocuri de noroc sau de pariuri sau de alcool, pentru că foarte mulți dependenți sunt de alcool azi în lume, cum sunt și aici în Anglia, aproape la fiecare om pe care îl văd bea mai mult decât îi trebuie, și aceste dependențe, din păcate, au foarte puține rezolvări dacă nu învață să prevină din timp. Cum ar fi pentru alții alte dependențe, că vor tot timpul o poziție socială mai înaltă, mai bună, nu sunt mulțumiți cu ceea ce au, vor tot timpul mai mult, alți oameni vor alte relații, nu sunt mulțumiți cu relația pe care o au față de un anumit om, alții nu știu cum să-și dezvolte această reparație în codul lor intern, prin care să devină oameni cu bun simț logici și argumentativ în ceea ce fac. Ei bine, în trecut, medicii acestor locuri sfinte, acestor catedrale și biserici, considerau aceste dependențe sau vicii boli și îi vindecau pe oameni cu ierburi, mai ales de aceste probleme. Întrebarea este, unde ajunge omul altfel? Cum o să fim dacă suntem așa peste 10 ani? Cum o să fim peste 10 ani dacă astăzi avem în continuare diferite comportamente vicioase? Ei bine, viciile și dependențele la bază nu sunt rele, ele devin cumva rele sau o povară după ce vedem efectele, după ce a trecut un timp. Ele sunt plăcute pentru că este un proces biologic în corpul nostru, pentru că se eliberează dopamina, care este hormonul acesta al plăcerii destul de puternic, și nu știm după aia cum să ne debarasăm de acel viciu care s-a instalat în sistemul nostru nervos, cât și în creier. Video games. Vedem că povara este observată prin faptul că omul nu mai este productiv, nu mai este eficient, nu mai are idei de a construi, de a risca, nu mai își asumă lucrurile, nu mai este responsabil, devine apatic, este mai leneș, are deznădejde, gândurile sunt mai negative, mai negre și uneori dramatice, și mai ales vedem că își creează de fapt contexte prin care să facă din nou ceea ce este vicios. Și evident că nu vreau acest lucru pentru tine. Un astfel om care are vicii începe să mintă, începe să denatureze realitatea, tocmai pentru a-și crește, a-și satisface așa plăcerile sale proprii, prea își hrăni ego-ul și pântece. Și de asta și în Biserica creștină se spune că dacă ne eliminăm patimile și dorințele de pântece, scăpăm și de vicii. Ei bine, dependențele pot să fie rezolvate prin două perspective, prin două direcții care eu o să le fac în acest masterclass, care îl găsești în linkul de mai jos, în această ordine. Prima ordine sau primul punct este partea reparației biologice, adică refacerea structurilor fizice din corp, și doi este reparația spirituală, adică refacerea drumului spre virtute, adică spre limbajul care Dumnezeu îl înțelege prin virtute. Populațiile astăzi, cum sunt și aici în Anglia, sunt conduse prin a le oferi la oameni diverse contexte prin care ei își satisfac constant viciile și propriile plăceri și nu construiesc mai mult decât asta în viață.
Conducătorii în cealaltă parte a lumii au altfel de educație prin care ei pot realiza orice fel de schimbare interioară instant, spontan, pentru că au metoda și au învățat asta încă de mici cum să o facă. Ei bine, puterea regilor sau conducătorilor din trecut, cât și la puțin conducători din prezent, era dată și a fost și va fi dată tot timpul de legile cerului, pentru că venea din cer pe pământ prin oameni care știau să conducă. De asta purtau acea coroană, că și asumau să facă acest drum prin care ofereau beneficii societății, care de fapt aceste beneficii erau factorul de credibilitate și de loialitate, că sunt demni, că sunt capabili, că sunt apți să fie conducători. Și dacă tu crezi că viciile erau problema lor, nu era problema lor. Ei se gândeau la cum să împartă cunoștințele, legile eterne și cerești către oricine, către toată lumea, pentru că aceste legi cerești veneau prin ei și datoria lor era să le împartă, să le distribuie societății. Cel din urmă, că depinde cumva și ce poziție socială vrei tu, dacă vrei să fii în partea de a fi sclav sau condus sau să vrei să fii conducător, atunci după acest răspuns te vei poziționa tu pe tine însuți sau însăți în starea de vicios, dacă vrei să fii condus, sau în starea de virtuos, dacă vrei să fii conducător. Acum depinde de tine ce drum și ce menire ai tu în viață. Și cum facem lucrul ăsta? Accesează acest masterclass din linkul de mai jos și vei beneficia acolo cum ajungem să eliminăm dependențele acestea prin schimbarea noastră biologică și fizică și ulterior partea sufletească prin crearea virtuților pentru a putea să fii demn să auzim limbajul lui Dumnezeu, pentru că vibrația lui, frecvența lui este tot timpul pe virtute și nu pe viciu. Așa că dacă vrei să fii în acea dispoziție când Dumnezeu te înțelege și tu pe El, virtutea este direcția. Accesează linkul, vorbim acolo mai multe și vei descoperi ce practici putem să facem în partea biologică și spirituală ca să ne îndreptăm din viciu către virtute. Să-ți fie de bine!